Dezvăluim geniul din spatele Mona Lisei. Leonardo da Vinci nu a fost doar un artist, a schimbat lumea. Leonardo da Vinci a fost omul renașterii suprem. Născut în Italia acum peste 500 de ani, era curios în legătură cu orice știință, artă, natură, orice îți poți imagina. Sigur, a pictat Mona Lisa și Cina cea de taină, dar știați că a proiectat și mașini zburătoare și a studiat corpul uman? A umplut caiete întregi cu invenții trăsnite și desene detaliate. Lui Leonardo îi plăcea să pună întrebări și să experimenteze, căutând mereu idei noi. Creativitatea și curiozitatea sa l-au transformat într-o legendă, inspirând milioane de oameni chiar și astăzi. Așa că data viitoare când îi auziți numele, amintiți-vă, Leonardo da Vinci nu a fost doar un artist, a fost un geniu adevărat, care a vrut să înțeleagă lumea.